Salut, ce am revenit cu un nou episod din Minecraft Matei. De data aceasta vom juca pe lumea YouTube, care obicei apar. Da, lucrăm aici. Și vreau să facem așa, cum aici. Deci mai avem scărița de asta. Și dădeam cu 2 la oră. Costat 4 scări, perfect. Bun. Eu cu textura, mă, ce știți voi, mă, eu cu textura mea. Nu? Și bun, perfect. Și acum ce facem? Sigale, nu sigale, trebuie mai punem așa. Și acum coborâm jos. Aveam destulă viață oricum. Și mereu dăm mult mai mult len. Lucrat. Ne trebuie mult. După ăsta are sânge pe el. Unde? Asta era găinușa mea aia. Trebuie. Încă unul. Haide, așa, bun. Nu mai găsesc așa. O găinușă. Unde? În care? Haide, vino. Vino tu, hai. Vino cu mine. De o aventură. Hai, vino să mai dăm mâncare. Poftim. Haide, vino. Hai, găină. Hai acolo sus, da? Acolo e casa ta. Nu fost tu. Hai. Hai, poftim. Am ajuns cu găina în casă după nu știu cât timp. O cheamă Lenor. Să nu vină și aici. Bun. Acum nu o să o mai omor. Să-ți văd. Nu o să-i geam. Și ok. Bun, așa ceva. Și vin de aici și merg. Să mai pun aici. Și pun aici. Să vedem ce face Lenor. Ce faci tu? Lumea, mă, nu stai timp. Am dat urc sus. Că le mai avem 13. Urcăm sus. Să vedem ce facem cu el. Bun. Și ce scoatem lopata. Să că am terminat lopata. Că am terminat. Am de lemn. Ok, și asta. Cât de loc? Locul ăsta vreau să scot aici. Bun. Lenor păzește casa. Iau și mâncare de aici. Iau mâncare la găină. Oricum sigur nu mai ajunge lemnul pe care l-am acum, dar ne mai ducem. Uite acum terminam de spart. Terminam și lopata aia, ești nebun. Măcar am avut. Nu mai am 2 chestii aici. Câtă mâncare am pentru ea? Cât am? Mă, că nu văd. Una am.
Am zis că nu o să-mi încapă tot. Da, atâta. Și cum luăm toporașul. Mă speria că o să mor. Ce fail era dacă muream acum. Îți dai seama? Bun. Asta. Că n-am cât din același copac. Venim aici. Spargem asta. Atâta spargem din casa asta. Zicem că spargem și acoperișul. Acoperișul e foarte important chiar dacă nu locuim. Stăm așa puțin în casa asta. Doar la spiderii n-aș pe acoperișul. Știți când spiderii se cațură. Asta. Cât am? 27 plus. Cât am? 64 și încă nu știu. Ok. Mergem. Și mai pun, nu? Sabia în mână. Nu prea am folosit-o mult. Boss. Urcăm aici. E bun. Mai punem și pe aici. Dar vrei să punem? Să fac și un cord. Mi s-a terminat. Da, păcălăit. Mai punem 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 4 1, 2, 3 4 1, 2, 3 4 1, 2, 3 4 1, 2, 3 4 1, 2, 3 4 1, 2, 3 4 1, 2, 3 4 1, 2, 3 4 și ce mai vreau? Ce dacă vin? Așa. Și ce mai vreau? Și asta acum să-l scot, nu? Da. Nu, și acum îl scoatem pe ăsta de aici. Bun. Urcăm la loc, nu știu pe unde, dar urcăm noi. Atâta. Doamne, ce mă sper că o să mor. Bun. Îmi pun copac, după aia mergem sus să umplem, să facem acoperișul. Așa. Uite copacul ăsta e gata. Doar nu-i cu zombie, nu? Bun, m-am speriat.
Unde să ne ajunge. Da. 60. Aproape steg de asta. Nu știu ce mai zice, mă rog, nici eu nu mai știu. Stag de asta. Mergem sus la Lenor. Ai făcut un nou, mersi. Arunc în tine. Oh, ce drăguț! Lenor are puiuț. Ai puiuț? Ce drăguț! Să mai faci un ou larg ca să facă puiuț. Frumos. De puiuț.